Ciocârlia a fost o fată nespus de frumoasă. Astăzi se cântă puțin spre comedie, dar legenda spune despre o tragedie. Îndrăgostită de soare, i-a spus mamei ei că pleacă la iubitul ei. Fiind singura fată, mama a refuzat și i-a spus că dacă pleacă, va arunca un blestem împotriva ei, transformându-o în ciocârlie. Și toată viața ei va zbura între cer și pământ, niciodată neajungând la soare, în căldura toridă a verii, și din când în când păsările din pădure îi vor răspunde